deci avem aici grafici ultra, totul pe maxim cu PUBG, GFX Tool, mamă, deci hai ce lagam. Ok, deci mi-am dat totul pe max, pe ultra, tot ce puteam. Deci de ceva, nici n-am lag. Mamă. Deci eu totuși nu înțeleg, adică cum poți să meargă să dai pe HDR când telefonul merge doar la HD? Plus, frame rate-ul la mine, aici nu pot pe extrem nici pe ultra, la mine maximul e high. Adică e incredibil cum merge aplicația asta. Wow. Chiar, wow. Da, este... Nu știu ce să mai zic, pentru că eu acum... Adică mă așteptam să am un lag infernal cu totul la maxim, dar... Aplicația asta chiar e bună, adică... Bine, hai să uităm faptul că este extrem de băguit, pentru că nu trebuie să faci chestii de astea pe un telefon cu un GPU sau GPU slab. Mamă, cum arată când se încarcă harta. Deci am văzut că tu când tragi, deci arată extrem de bine. Adică focul, nu știu, cape. Mamă, cum arată. Uite și benzină, ok, deci nu știu, adică videoclipul ăsta o să fie doar de admirare, de ceva de genul, de admirare. Nu, stai că mă duc cu ăștia de la mine, trebuie de asta e viața. Ok, deci eu pur și simplu nu înțeleg cum de încă mai am că 5 FPS, adică nici nu e fierbinte telefonul și m-am jucat acum 2 meciuri. Deci eu nu înțeleg, adică chiar nu știu ce să zic. Bine, acum dacă sunt extrem de nab, eu n-am mai jucat pe harta asta, adică am jucat odată, dar a fost acum, nu știu, o săptămână, 2, dar acum o săptămână, deci da. Nu prea știu cam nimica, pentru că am murit instant atunci. Deci se vede că detaliile sunt ultra realistice. Bine, dacă găsim și noi mașina ar fi mult de extrem mai bine. Adică detaliile de la interiorul mașinii cred că sunt extrem de modificate pe setările ultra. Bine, adică asta e încă un pic și arată ca GTA 4, dacă nu cumva mai bine. Wow. Impresionant. Nici nu știu ce să mai zic. Bine, dar ne-a pus și asta de la noi fix unde nu e cercul. Ne-a pus fix unde e zona. Mă rog, mie acum trebuie un ăsta de viață. Ok, deci în videoclipul viitor o să-mi dau toate setările pe 00000. Deci, cred că pot să am vreo 120 de FPS. Acum am cât 5, nu știu, 5 sau 7, dar totuși nici nu știu cum merge. Adică, wow! Reflecție pe pistol, nici nu mai știu ce să zic. Arată foarte bine. Nici nu știu
Adică ce trebuie să zic despre asta, pentru că arată prea bine. Adică, da, vedeți și voi. Bine, acum sunt niște telefoane și tablete care merg pe chestia asta pe 60 de FPS. Adică, să zicem, un iPhone 10, poate un A41, un A61, un A60, ceva cam așa. Wow! Nu-i de glumă, dar eu am acum un fel de lag, aș putea zice. Adică nu e lag, pentru că eu n-am lag. Lag este pentru că pur și simplu telefonul nici nu e făcut să vadă chestia asta, adică eu nu înțeleg. Poate luate setările cu grafica de pe alt dispozitiv puse pe ăsta. Hai că... Ok, da, deci meciul viitor o să mă aștept să arate extrem de urât. Ok, deci sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să vă instalați aplicația GFX, GFX, spațiu tools, spațiu PUBG sau ceva de genul. GFX tools for PUBG. Ok, deci ne vedem în următorul episod care o să arate urât, dar s-ar putea să ajungă bine. Deci, da, ne vedem.